Cocoșii lui Adam. Auzi cocoșii Petre, îi auzi? Cum cântă de mama focului. Degeaba i-am amenințat, mai întâi cu moartea, apoi cu viața, cu toată viața și n-au cedat. S-au suit în vârful casei să cânte, după aceea s-au suit în plopi să cânte, în fagi, în brazi, pe dealuri. Acum au luat calea munților și de acolo vor iar să cânte. Oamenii nu se mai tem de cocoși. Umblă rătăciți unii de alții, cocoșii nu umblă în haite. Nu se mai tem de revărsatul zorilor. Într-o noapte i-am auzit cântând. Parcă ar fi fost toți într-un glas, într-un cor. Iar când și-au dat drumul, ai fi zis că urlă niște lupi hămesiți la lună. Cocoșii se tânguiau de mama focului, de mama noastră se tânguiau. A fost o noapte dintr-aia pe care nu mai vrei decât să o uiți. Și nu poți, nici cum nu poți. Îți venea să-ți blestem zilele, să-ți dai duhul, numai să scapi. Era cu neputință. Of! Dacă i-am putea face să tacă și să-i tăiem pentru vreo nuntă ceva, un ospăț. Altfel ne intră în creier, ne invadează conștiința, ni se preling prin vene ca mâzga lui Adam.